Bine, astăzi pe restul îi vom elibera așa cum se cuvine. Îi dai un pupic înainte să-l bag? Nu. Nu? Îi dau eu? Îți mulțumim, șalăule, că te-ai sacrificat pentru noi. Pe restul promitem să eliberăm, da? Promitem? Da. Îți dau un microfon. Barca asta e grozavă. Peștele ăla e cel mai bun pește. Bine. Cum ai ales-o? Că ai intrat acolo, Mami nu prinde pește, ia poveste. ai intrat acolo la mine în compartiment și... Da, și am găsit-o așa, mi-a plăcut culoarea și cum arăta. Da? Și ce te-ai gândit? Că o să-i placă și la șalău. Da. Cât de tare i-a plăcut la șalău? Așa de tare i-a plăcut la șalău? De jos până la tati la cap. Da? Și tu nu vrei să pescuiești acum? Hai că poate prinzi și tu un jalău care să fie bun la cină. Bine. Vii aici? Hai. De fapt nu. Nu vrei să pescuiești? Nu.